Și din partea mea, Adi de la Vâlcea, pentru toți frățiorii noștri care au plecat puțin pe afară. Ia-uzi! E mare chef că sunt acasă și vreau să arunc cu banii. Vreau să bem tot ce avem și nu ne pasă, că o să oftică dușmanii. E mare chef că sunt acasă și vreau să arunc cu banii. Vreau să bem tot ce avem și nu ne pasă, că o să oftică dușmanii. Dacă sunt plecat de acasă, dorul de frați nu mă lasă și tot la ei mă întorc. Eu număr zilele și nopțile când hoinăresc prin toate țările. Vreau frații mei să strige hei, hei, astă seară beau cu ei. Eu număr zilele și nopțile când hoinăresc prin toate țările. Vreau frații mei să strige hei, hei, astăzi m-am întors la ei. Ia-uzi! Cât de bine ar fi afară, tot mai bine e în țară. Am prieteni și familia cu mine și petrec seară de seară. Cât de bine ar fi afară, tot mai bine e în țară. Am prieteni și familia cu mine și petrec seară de seară. Dacă sunt plecat de acasă, dorul de frați nu mă lasă și tot la ei mă întorc. Eu număr zilele și nopțile când hoinăresc prin toate țările. Vreau frații mei să strige